Salut! Iarăși Ialoveniu, rupi, bravo! Sunt trend, cum s-ar spune, iar sunt digitalizați, iar primii primesc suporturi financiare și să digitalizați gospodării. Dacă vrei să faci o agricultură modernă, trebuie să implementezi soluții digitale. Uitați-vă ce am făcut noi azi. Veniți încă. Hai, veniți. Stația meteo, da? Poftim. Stația meteo. Avem aici, vă rog frumos, un sensor umiditate sol. Opa, frunză. Am greșit. Da, vedeți că arată ca o frunză. De azi înainte să avem umiditatea pe frunză care să fie conectat cu modulul boli și să avem prognoză în prevenire dacă apare o boală anumită, noi să avem date și să lucrăm în prevenire. Știți ce înseamnă? Economie de produse chimice. Nu lucrăm cu hai la ochi, hai că să dau de cela. Nu merge, gata, liniștiți-vă. Aici avem un senzor, umiditate sol, cum v-am spus. Poftim. Două nivele, temperatură, umiditate și salinitate. Controlăm tot ce se întâmplă în sol. Da? Ca puteți să vedeți, și panoul cu baterie solară sus a fost montat. Se încarcă autonom, nu aveți grijă, lucrează perfect și chiar azi, în gospodăria dată, ei au optat la maxim să pui umiditate sol. De ce? Că au probleme cu solul, dau apă și nu înțeleg câtă apă trebuie să dea. E că doar noaptea asta au spus că a irigat 100 de tone de apă, dar nu știi cât au rămas umiditate, cât s-au dus. Da? Poftim! Aici avem o capcană digitală, color, care face fotografii. În fiecare zi primim fotografii pe insecte și avem poză și putem să vedem apariția insectelor, raza de infectare, zborurile și depunele ouăle. Și iarăși, economie de bani. Și acolo nu mai ducem, pot să vă arăt că se vede foarte bine, o capcană, tot monitorizare de insecte, dar e Delta care lucrează și monitorizează insectele pe bază de feromon. Descarcați aplicația iFarms, utilizați acele 17 module gratuite, apelați-ne pe noi și noi să vă dăm suport informațional, poate care un proiect să vă zucerăm, că vă ajute financiar, digitalizați. Noi suntem aici, azi, în Ialoveni, într-o gospodărie de 10 hectare de struguri de masă în pergola. Sănătate!